Bine v-am găsit, dragilor, o nouă ediție de Sport Arena la zi, live aici pe Metropola TV și pe Sport Total FM, ca în fiecare după amiază. Alături de mine este și colegul meu, Ionel Luțan. Bună, Ionel! Te desparte mult timp de emisiunea ta de la radio și de următoarea emisiune, da, la radio. Da, bună, Alice, bine te-am regăsit, doar câțiva zeci de metri. Și câteva zece minute, zece să minute, spunem, da, așa. Bun. Ești pregătit pentru ziua de astăzi, Ionel, să aflăm câteva lucruri noi de la invitații noștri? Cu siguranță, suntem foarte, foarte atenți și vor fi niște lucruri formidabile pentru noi și pentru toți cei care ne urmăresc și ne ascultă pe Sport Total FM. Bun, să nu mai ținem publicul în suspans așadar. Astăzi, la poveste de campion, trecem la o altă disciplină sportivă și anume rugby. Un sport foarte iubit de toată lumea și vorbim cu doi foști rugbyști și actuali antrenori de la Clubul Sportiv Dinamo București. Și am să încep cu invitatul din stânga mea întâi, domnul Ștefan Demiș. Bună seara, bine ați venit! Bună seara și mulțumim pentru invitație! Actual team manager al echipei de rugby de la CS Dinamo București și mult iubitul Cristian Hâldan alături de noi. Bună seara, bine ați venit în studioul Metropola TV și bine abia așteptăm să auzim foarte multe povești de la ambii invitați, cu siguranță. Ionel, din vitrina cu produse mi-am ales, să știi că eu am foarte multe întrebări, cred că și tu, și nu știu cu cine să încep prima dată. Dar eu aș spune doar ceva, Alice, cu siguranță după această emisiune o să fiu sunat la ploiești de prieteni de-ai mei care se vor bucura că aici la Metropola TV avem invitați de seamă de la rugby și de-abia aște momentul ca să vorbesc cu dumnealor, pentru că se vor bucura cu siguranță să vadă niște figuri atât de importante dintr-o disciplină atât de frumoasă aici în studioul Metropola TV. Bun, să nu mai batem apa în piu, cum se spune, și să începem poveștile de pe ziua de astăzi. Domnule Demici, o să începem cu dumneavoastră și sunt foarte curioasă și așa procedăm cu toți invitații noștri, să știm de unde a apărut această pasiune pentru rugby. Dacă a fost prima dată, a fost dragoste la prima vedere, ați încercat alte sporturi până să ajungeți aici, n-am de unde să știu decât de la dumneavoastră. Da, că cu siguranță, dacă se poate spune așa, a fost dragoste la prima vedere, pentru că la vârsta de 8 anișori am cochetat câteva săptămâni cu rugby-ul pe un maidan de lângă Pantelimon. Mi-a plăcut foarte mult, am reușit alături de alt coleg de clasă să merg în 1982, undeva prin septembrie, la Clubul Sportiv Grivița Roșie, Rugby Club, cum era pe vremea respectivă. Am stat ca junior toată perioada la clubul din Parcul Copilului, ulterior transferându-mă la Dinamo la vârsta de 18 ani, 19 ani chiar, cu stagiu militar satisfăcut și acolo unde mi-am încheiat și cariera cu multe trofee câștigate. Cariera de jucător. Cariera de jucător. Bun, la care o să mai și revenim, nu-i așa, da, Ionel? Da, noi suntem împărțiți aici pe echipe, echipa noastră în bancă aici, echipa voastră în banca cealaltă și te rog frumos să preiei legătura, no, cu pentru că toți suntem, Alice, la rugby, suntem de linia de trei sferturi, nu? Și mingea a circulat de la tine către mine acum și eu, la rândul meu, mă întreb către Cristi Hâldan aceeași întrebare, nu? De unde am plecat, Cristi? Cum am ajuns la rugby? Dacă a fost prima dragoste? Dacă au fost și alte sporturi care te încântau la un moment dat? Dar până la urmă, poate bine ai făcut, ai rămas aici? Sigur, la mine povestea este, pare simplă, dar cu un final fericit, pentru că eu am cochetat cu fotbalul. Inițial am jucat fotbal la Dinamo, dar tatăl meu, care lucra foarte aproape de Dinamo, a venit într-o zi la antrenament și m-a văzut că stăteam la umbră. Era foarte cald afară. Mi-aduc aminte că antrenorul meu era Piți Varga, Dumnezeu să-l ierte, și tata a venit și mi-a spus, zice, tu așa joci sport, stând în fund la umbră? Zic, da, e pauză. Tatăl meu zic, te iau de mână și mergem acasă. Am mers acasă și după vreo 2 ani de zile, s-a întâmplat până în 1984, pe 24 ianuarie, n-am să uit toată viața ziua respectivă, stau foarte aproape de Olimpia, mă duceam la Olimpia, pentru că pe stadionul Olimpia, pentru că nu aveam ce face. În anii aia nu mergea televizorul, știți foarte bine, care a prins vremurile alea, pentru că efectiv nu aveai ce face în casă. Cum ne jucam noi pe vremea respectivă, era o vreme foarte căinoasă, ploua tare afară și era nămol cu zăpadă, am văzut niște oameni care se înnămoleau și mi-au plăcut enorm. M-am oprit din joacă ce făceam eu acolo și m-am dus direct către antrenorul respectiv și l-am întrebat dacă există sportul ăsta și pentru copii de vârsta mea. Aveam 8 anișori atunci.
Mi-a spus să vin marți și am venit marți. După și a rămas. Și am rămas, da. Și de marți a rămas dragostea până în ziua de astăzi. Este adevărat, dar pot să mulțumesc sorții, pentru că în sportul ăsta am atins cele mai înalte valori pe care sunt convins că la fotbal nu le atingeam. Bun. Pasă către mine, da, Ionel, presimt așa că vine în direcția noastră. Alice, vezi că nici este ovală, trebuie să ai o prisă foarte bună aici la rugby. Nu e atât de simplu. Deci eu cred că noi concurăm așa pe puncte, trebuie să plusăm, domnule, de fiecare dată la poveștile lor și vreau să aflu cum a fost parcursul dumneavoastră ulterior. Junioratul a fost unul, presupun, plin de provocări și plin de sacrificii și aș dori să știu poate care au fost acelea. Distanța care o parcurgeam aproape zilnic din Pantelimon la școală, ulterior la liceu care se afla undeva în zona Crângaș, după aia antrenamentul de după amiază, practic o zi întreagă o petreceam pe drumuri, cu un bagaj în spate îl căram, de multe ori plin de pământ pentru că terenurile erau destul de grele pe vremea sezonului de toamnă, iarna. Mi-a plăcut, am făcut sacrificii, am muncit pentru lucrul ăsta. Ulterior a venit provocarea cu Dinamo, când am făcut stagiu militar și ca o provocare să fac parte din echipa mare, la vremea respectivă, plină de vedete în adevăratul sens al cuvântului, oameni care dominau rugby-ul autohton și câștigători de trofee, participanți la cupe mondiale cu echipa națională a României. Am avut și susținere din partea lor, pentru că, așa cum și pe Cristi, la rândul lui, și pe mine, ne-au acceptat în grupul lor, după o serie de teste mai neortodoxe, așa. Putem să aflăm câteva dintre aceste teste, se pot spune la televizor? Sigur. Foarte curioasă sunt. De exemplu, cel puțin în punctul meu de vedere, în prima zi când am intrat în vestiarul lui Dinamo, am întrebat unde stau și eu, că nu aveam unde să stau. Mi-au arătat un loc cum ar fi aici în dreapta noastră, fiind locul unui mare sportiv la vremea respectivă. Și când am ajuns acolo, a venit respectiv, cine stă aici? Păi zice, un junior. Așa, eram junior că venisem, ne-a luat hainele și ne-a aruncat în cadă, a dat drumul la apă. Când am venit de acolo, a trebuit să stăm cu ele pe calorifer ca să putem să plecăm acasă. Da, un fel de botez. Un fel de botez, pentru că botezul era și cu pedeapsă corporală. Cum botezul se practica? Cum se practica. Toate sporturile, da, presupun, da, că erau niște amintiri. Da, e adevărat. Către Cristi, a contat foarte mult. Vreți să ne furați punctele, eu simt asta, eu simt aici. Trebuie să rămână meciul foarte strâns, pentru că echipele sunt apropiate valoric, Alice, și nu prea se deosebesc așa la meciuri. Cristi, conta foarte mult în acea perioadă a plecarea ta către rugby și pentru faptul că era o ramură sportivă în România care era foarte vizibilă. Atunci chiar aveam echipe, aveam rezultate, aveam o echipă națională foarte puternică și niște nume cu adevărat legendare. Sigur, nu ascund faptul că m-am mai uitat la meciurile de rugby, atât cât se dădeau atunci la televizor și mi-aduc aminte de meciul de pe Giulești, clar, mi-aduc aminte pe un televizor alb-negru și fiind mic, mă uitam sus la televizor în direcția unde era televizorul pus. Nu înțelegeam mare lucru și recunosc că în afara faptului că m-am uitat de vreo două ori la meciuri de rugby, fără să cunosc detalii, atunci a fost primul meu contact. A fost pur și simplu o dragoste de a... Mingea aceea ovală m-a atras și nămolul, mizeria, loviturile, contactul cu adversarul, contactul cu solul. Mi-a plăcut enorm pentru că noi toată ziua atunci petreceam numai pe străzi. De dimineață până seara, rar intrai să mai mănânci o bucată de pâine sau cine știe când deci te strigam. Nu simțeai nevoia pentru că stăteai de dimineață până seara numai pe stradă. Jucai fotbal, jucai orice, absolut orice mișcare. Sport. Tot timpul mișcare. Da. Eu am o curiozitate prin prisma mamelor, pentru că știți cum e cu mamele, stai toată ziua afară, dacă te duci să bei un pahar cu apă nu te mai lasă să ieși și cum am prins și eu din fericire. Ce părere au avut părinții în momentul în care ne-a acasă tot timpul, plin de noroi din cap până în picioare după o zi atât de plină? Păi, să-ți răspund simplu la întrebarea asta, este părinții erau extrem de ocupați și bineînțeles că sunt și acum, dar exista acea problemă a telefonului, a comunicării. Dacă vă aduceți aminte, atunci nu exista decât un cine avea norocul să aibă un telefon, cu acela cu fixul, care formai numere pe un cerc rotund. Se întorcea pe un cerc, dacă se întorcea, da.
E, tu trebuia să suni, sau dacă te suna vreodată și avea posibilitatea să te sune în timpul orelor de muncă și nu răspundeai, s-a terminat. Tu trebuia să suni, la care întotdeauna trebuia să aștepți să-ți răspundă o centralistă care îți dădea un număr de telefon la care dura, era un procedeu mai lung așa și nu mai era greu. Lăsai, în schimb, ce mi-aduc aminte foarte clar, mi-aduc aminte malderul de haine din cadă. Malderul de haine murdare permanente care stăteau la muiat acolo, că nu erau mașini de spălat și mama când venea pe lângă mâncare și ce mai făcea, trebuia să, automat să bage mâna în mizeria care era, iar ca să faci ruibii... Un hectar de pământ. Era pământ. Deci numai cada era tu în permanență neagră. Deci îmi dau seama că și în direcția noastră același lucru se întâmpla și problema evident, era aceeași. Dar ați avut susținere din partea familiei către sport? Da, da, am avut susținere pentru că aveam tot timpul ocupat, nu aveam timp de alte probleme. Evident că după o zi întreagă de școală, antrenament și drum, traseu, mergând, cădeai lat și nu aveai timp decât să te odihnești și să te gândești la o nouă zi care te așteaptă. Nici nu era un sport pentru părinții mei atât de bine văzut. Va, te bați, te omoară, sparge capul, vii cu mâna ruptă. Și asta se și întâmpla, pentru că tot timpul aveam ceva. N-a fost acolo cineva care ți-am zis eu că uite tot așa timpul, o să pățești. Tot timpul, tata săracul la un moment dat zice, bă, eu nu mai vin, că-s fișa și nu înțeleg nimic, vă bateți ca chiorii pe acolo, zice, da. Până la urmă au înțeles, nu aveam foarte bune rezultate la școală la un moment dat și nu mă mai lăsau să merg la rugby și pentru mine era o tragedie și încercam să fac tot posibilul ca să îndrept situația școlară ca să pot să merg la rugby, pentru că ăla era visul meu. Da, da, preiau eu. Cristi, de la tine trecerea de la fotbal cu balonul rotund la rugby cu mingea ovală. Nu? Aici o controlai mai mult cu mâna, mai dădeai și cu piciorul, dar cum a fost această trecere de la mingea rotundă la cea ovală? Din păcate sau din fericire, nu știu, depinde cum e. Lucrurile erau mai simple oarecum, pentru că balonul controlat cu piciorul mi era puțin mai greu. Da. Balonul controlat cu mâna și la calitățile pe care le-am avut, mă refer acum, nu că am avut calități deosebite, dar una dintre calitățile mele a fost viteza. Și mă simțeam exact ca peștele în apă, cu mingea în mână și alergând. Mi-a plăcut foarte mult. Se lucrează ceva special la priza asta, la balon, încă de la junior, să spunem așa, pentru că tu să ai siguranță maximă când s-a venit pasa, nu? Pentru că rapiditatea în execuție este foarte importantă și cam acolo se face diferența, Cristi și Ștefan, nu? Se lucrează special? Se lucra special încă de la junior, de la copii? Pe da, da, este adevărat, să lucrau cu metodele de atunci, dar să lucra foarte mult. Deci era un antrenament care se repeta, de prins și de pasat. Dar se repeta același antrenament, era ca un fel de rugăciune. Te veneai la antrenament și tu știai că prima parte a antrenamentului era compusă dintr-o încălzire sumară, după care făceai pase până, nu știu, 20-30 de minute, nu mai mi-aduc aminte exact, după care bucuria să joci o miuță. Deci, domnule Demiș, ca să plusăm aici, putem să intervenim peste ei și noi câștigăm punctele, ca să avansăm un pic și să trecem poate și la perioada care, firesc, a urmat după acest juniorat, unde toată lumea, deja lucrurile deveneau serioase, deja vedeam o carieră care trebuie să fie cât mai bine pusă la punct, profesionalismul își făcea locul. Cum a fost această trecere? Destul de grea, pentru că nu ne-am, cel puțin eu nu mi-am câștigat locul așa ușor. Cei dinaintea mea fiind sportivi de valoare, de renume, și până nu au ajuns ei la apogeu și s-au transferat în străinătate sau s-au lăsat, n-am reușit să ne impunem, pentru că era clar, era o diferență de valoare și de experiență destul de mare. Ulterior, după ce am reușit să mă impun, am fost și capitanul echipei vreo 3 ani de zile, am câștigat și am avut performanțe deosebite pentru noi la vremea respectivă, cu 8 campionate câștigate, cu 5 cupe ale României. La un moment dat, 99-2002, au fost 3 consecutive ca și event. Satisfacții mărețe pentru noi la vremea respectivă și la un moment dat ne transformasem într-o familie. Eram cu toții și la bine și la rău, dar bucuriile după fiecare finală, după fiecare meci pe care îl câștigam, le trăiam la intensitate maximă și întotdeauna împreună. Adică ne făcuse acest antrenor, Mircea Paraschiv, despre care am vorbit și mai devreme, să fim o familie și contam unul pentru altul. Eram ca degetele de la o mână.
Cristi, drumul tău către primul era, să zic, 11, nu 15, ca să fiu foarte exact așa. A fost ați pierdut din puncte aici. Îmi pare rău, Ionel. Îmi pare depuntare. Rău. Nu? Mi se pare corect. Nu, da, ne-am dat seama că a fost o schemă să inducem în eroare adversarul. Pentru că de fotbal înainte puțin. Da, da, nu. Și, deci în primul 15 a fost ușor de parcurs. Cu siguranță, ca și Ștefan, concurența era acerbă. Simțeai pe măsură ce timpul trece dorința de a intra acolo, nu? Era în preajma unor jucători importanți, dar vroiai cu siguranță să le iei loc la un moment dat, cât mai repede, dacă se poate. Este adevărat, toată viața mea eu m-am ghidat după anumite principii și unul dintre principiile mele de bază pe care le-am și acum este a-mi impune câteva obiective. Deci ce am de făcut acum și unde stă acum și unde vreau să ajung. Începând cu perioada de la copii și juniori, în permanență mi-am dorit să ajung campion. După ce am reușit să ajung campion, mi-am dorit să ajung la o echipă mare de seniori. Întâmplarea a făcut ca în anul în care am ajuns la echipa Dinamo de seniori, 1992, am fost împrumutat, am fost la Olimpia anii de juniorat mici, iar în ultimul an am ajuns la Triumf. La Triumf am luat campionatul în calitate de capitan de echipă, ultimul an de juniorat, așa cum am spus, și acolo, la meciul respectiv, la finala respectivă, care am jucat-o cu Farul Constanța, a venit Mircea Paraschiv, antrenorul. Care după meci, da, antrenorul principal al meu, a venit și mi-a spus de săptămâna viitoare vii la Dinamo. A fost o așa mare bucurie pe mine, încât, sincer, nici n-am dormit vreo două nopți. Mi-aduc aminte că am venit la antrenament mor de somn. Mi-era somn de nu mai puteam, pentru că aveam emoții. Știam în ce vestiar intru, știam cu ce jucători am de-a face, știam, de curând fusese România, a învins, dacă nu mă înșel, Țara Galilor în deplasare și aveam ocazia să intru în vestiar cu monștrii sacri al lui românesc și efectiv nu am putut să dorm. Și întrebarea a fost tot așa o situație similară și unde mă așez acolo, dar de fapt locul era ocupat sau cum a fost ritualul de primire? Nu am avut noroc pentru că am venit mai devreme, așa cum am venit foarte mult, o mare perioadă de timp la antrenamente, veneam primul cu mult timp înainte și plecam ultimul. Am avut noroc, am găsit un loc liber, am avut colegi de generație puțin mai mari ca mine cu care mă cunoșteam, pentru că eu am jucat și la un an mai mari ca mine ca și ani și ne cunoșteam foarte bine și cei tineri ne-am susținut cumva și mi-au spus mare parte. După perioada asta, știe și Fane foarte bine, exista un anumit ritual înainte să ajungi la vestiarul, să te dezbraci în vestiarul mare, era o anticameră. Da. Pe acolo trebuie să numea la căzi. Da. Erau două, trei căzi. Triajul. Da. Și ce se întâmpla? Acolo la căzi erau patru căzi în care nu erau scaune. Deci te dezbrăcai pur și simplu. O cameră pentru refacere. Era o cameră de refacere, da. Nefuncțională și acolo, ca să ajungi la următorul vestiar, trebuia să treci pe la căzi, așa să spune. Acolo te dezbrăcai, nu aveai scaun și nu aveai cușetă. Drumul către performanță trece, da, prin astfel de evenimente. Da. Amintiri foarte plăcute îmi imaginez, dar sunt foarte curioasă și asta e o întrebare pentru ambii invitații noștri. Care a fost momentul în care a spus gata, cariera mea trebuie să fie de profesionist și nu trebuie să mai fac nimic altceva, adică, sau a venit natural din punctul ăsta de vedere? Păi în momentul în care ajungeai la Dinamo, deja te era considerai în comunarea supremă. Profesionist, pentru că odată cu asta îți venea și oportunitatea de a face parte dintr-un colectiv, te angaja, evident dacă meritai, și deja aveai alte responsabilități, trebuia să te comporți ca atare. N-am fost nici ușă de biserică, cel puțin eu mă refer, n-am fost nici vreun îngeraș, dar aveai anumite reguli stricte și un antrenor la vremea respectivă care... Și acum, dacă eu și Cristi îl vedem, încă ne tresare vocea lui când apare, deși are 70 și ceva de ani. Au fost momente în care, nu știu, v-a certat, v-a mustrat tot timpul, pentru tot ceva? Tot timpul pentru el lucrurile erau sus, tot timpul eram motivații, tot timpul eram în priză, cum să zic, pentru că nu voia niciodată să dea posibilitatea adversarului să găsească o breșă
ca să te poată învingă. Am făcut rezultate frumoase și istorice pentru rugby românesc. Am bătut Bristolul, care era campion Angliei, la București, 19-18, pe stadionul 23 August, cum se numea atunci. Triorichii, care era o echipă din Țara Galilor, Bridgend, campioana Țării Galilor. Evident, am avut și eșecuri, ca în orice sport și ca în viață, dar cred că lucrurile frumoase pe care le-am trăit la vremea respectivă în colectivul în care eram au fost cele mai frumoase momente din viața mea, cel puțin. Eu sunt convins că și Cristi poate să spună la fel, pentru că am parcurs cam umăr la umăr acea perioadă. Da, Cristi, antrenamentul la rugby este la fel de important ca și jocul și de ce spun asta? Pentru că am traversat o perioadă, chiar dacă invitații noștri, dragi prieteni, sunt de la Dinamo, recunosc o perioadă, am fost pe la Steaua eu, și vedeam antrenamentele rugbiștilor Cristi Hâldan și, dacă nu greșesc, era vorba de un fel de jug, greșesc, ceva de genul ăsta la grămadă acolo și exact cum spui, am prins în nenumărate perioade în care era un noroi acolo, dar jucătorii împingeau acolo, se antrenau și mă uitam cu admirație, crede-mă, când vedeam că repetau de foarte multe ori și pregăteau așa de atent meciul care urmează. Da, e acolo, la partea asta poate să spună Fane. E domeniul lui Fane, dar este un mijloc de a te antrena, jugul te antrena, te pregătea pentru grămada ordonată și pentru tehnica de a sta în grămada ordonată, cel puțin ce înseamnă linia întâi și coordonarea numărului 9 cu talonorul și tot ceea ce decurge prin introducerea mingii în grămadă până când iese la numărul 8. Se spune că așa cum te antrenezi, așa joci. Practic, utilajul ăsta, ca să spunem pe înțelesul tuturor, se numește mașină de împins, scrum machine, spun ăștia în termenii științifici. Mașina de împins este un jug, cum îi spunem noi, pentru că efectiv... Am reținut din perioada aia. Da, pentru că efectiv cei din linia întâi intră cu partea superioară, cu gâtul, cu trapezul în acele perne. Da. Și acolo îți poziționezi exact corpul cum trebuie să-l ai la meci. Îți corectezi greșelile, îți corectezi poziția. Deci cam asta... Se lucra acolo. La laboratorul acela. Da. Toate echipele folosesc chestia asta. Am văzut atunci. În continuare, adică nu s-a pierdut Nu. Din ce în ce mașinile de împins s-au modernizat. Înainte erau niște utilaje făcute pe la cugir, niște fiare, le umblai cu nisip, roțile alea, care sunt ca niște chestii de alea de asfaltat. Cam așa sunt. Și împingeai la ele până... Acum s-au modernizat, sunt hidraulice, cu perne asistate, cu mai atractiv. Să modifici greutățile, exact, s-a mai, exact. Mai evoluat. Pot să intervin cu o mică completare. La jug există foarte posibilitatea foarte mică să te accidentezi. De regulă se face 8-8 față în față să simulezi exact ca la meci, dar acolo există și posibilitatea să te lovești. Până nu ești pregătit 100%. Până nu ești pregătit, trebuie să treci prin jug. Etapa finală, da. Acolo. Finisajul. Da. Produsul finit. Da. Finisajul. Bun, care am putea să spunem că au fost momentele cu adevărat foarte importante? Pentru orice sportiv, mă gândesc că este participarea în cadrul lotului național. Și printre multe altele, cum a fost experiența în zona aceasta de a reprezenta țara într-o parte, oricât de importantă ar fi fost ea, cu siguranță toate aveau o încărcătură emoțională la fel de mare. Da, pentru mine a fost o onoare să reprezint și eu la rândul meu echipa națională. N-am făcut-o de foarte multe ori, am 10 sau 11 selecții, ceva de genul ăsta. Am și eu participare la Cupa Mondială din 1999 din Irlanda, din păcate nu am jucat, am fost doar cu delegația, pentru că erau jucători mai buni la vremea respectivă și mai bine pregătiți. Dar am trăit o experiență extraordinară la acea Cupă Mondială, văzând atâtea națiuni și văzând atâtea sportivi de talie mondială. Iar pentru mine, ca selecție la echipa națională, a fost cel mai frumos meci, meciul contra Țării Galilor, pe stadionul Millennium, care a fost renovat după Arms Park. Zic bine, Cristi? Da. În 2001. Eram într-o formă bună, eram campion național. Și prezența la meciul acela m-a făcut destul de fericit. M-am retras mai repede decât era, pentru că generațiile se schimbă rapid, au venit jucători mai buni. Eu am rămas pe partea de Dinamo.
Logic, de altfel? Da, logic. Dar, Cristi, cum țineam noi, cum făceam noi față unor țări atât de importante în peisajul rugby, iată, spunea Irlanda, Țara Galilor și multe altele? Erau diferențe din multe puncte de vedere, totuși. Dar sportiv, atunci, măcar, țineam foarte aproape. Care erau secretele noastre, ale voastre, de fapt? Din punctul meu de vedere, acum probabil că poate lumea să supără. Nu vreau să iau cezarului cel al cezarului, pentru că am avut niște generații de rugbiști cu totul și cu totul de excepție, cu niște jucători uriași. Dar cred că diferența, așa cred și e părerea mea și o susțin, diferența atunci era foarte mică sau jucam cu ei de la egal la egal, pentru că noi eram profesioniști, iar ei erau amatori. Deci jucătorii în momentele respective, jucătorul pe parcursul zilei, englezul, francezul, mergeau la muncă 8 ore și apoi făceau sport. Noi numai cu asta ne ocupam. Da, da. În momentul când s-a făcut profesionismul, s-a adus profesionismul rugby în 1995, chiar mă și gândeam, eram jucător, ce însemna asta? N-am știut ce înseamnă și n-am știut mulți ani, ne-am pierdut în chestia asta, în labirintul ăsta de termeni și... Aici cred că se făcea o oarecare diferență sau aici ajungeam la nivelul ăsta să concurăm de la egal la egal cu ei încă o dată și încă o dată să nu mă înțeleagă lumea greșit. Jucători imenși, uriași. Am avut jucători uriași care au scris istorie pentru rugby românesc și pentru care îmi scot pălăria în fața lor. Ulterior, pentru că noi aici noi câștigăm teren, pare mi se din ce în ce mai tare. Ne apropiem de buturi, Alice. Nu știu ce să zic, eu cred că vă învingem cu siguranță pe ziua de astăzi. Vreau să știu, domnule Demiș, cum a fost momentul în care ați ales totuși să vă lăsați de cariera de jucător și să alegeți, bineînțeles, ceea ce venea firesc din urmă și anume antrenoratul? Păi, cred că puțin forțat am renunțat și eu și Cristi, deși nu știu dacă mai aveam multe de spus în rugby, dar de jucat sigur mai jucam. Dar cu siguranță cred că așa a vrut Dumnezeu și așa a fost să fie. Eu suferisem și o accidentare de o ruptură de ligamente, nu mă refăcusem complet. Am pierdut o finală la Constanța împotriva Stelei, țin minte, 24-19, unde cred eu că porneam favoriți, dar așa a fost să fie. Și ulterior s-a renunțat la serviciile noastre, ale mele. Am vrut să trec în profesional, n-am stat decât vreo 6 luni, s-a schimbat conducerea echipei și mi s-a propus postul de antrenor secund, pe care l-am acceptat, bineînțeles, arătul de un alt coleg de-al meu, Daniel Neaga, care era antrenor principal, și am preluat frâiele echipei cu care am mai câștigat 2 campionate în calitate de antrenor. Da, Cristi, și la tine, pe măsură ce anii treceau, nu? Erai ancorat, erai focusat în realitate, dar parcă la orizont se vedea clipa în care trebuie să ne ocupăm de altceva. Care erau preocupările? Când te gândeai, domne, ce voi face după ce la un moment dat voi agăța ghetele în cui, că vine momentul? Sincer, noi fiind și eu și Fane fiind angajați în Ministerul de Interne, că așa mergea atunci și așa erau lucrurile, noi la Ministerul de Interne din AMO, iar Steaua la Ministerul Apărării Naționale, mă gândeam, dar nu atunci, mă gândeam la o carieră în poliție. Dar a venit o ofertă pe nepusă masă să fiu antrenor. Dar nerefuzat? Da, să fiu antrenor, să mă ocup de echipa de juniori a clubului Dinamo și m-am gândit că de ce nu. În paralel mai și jucam. Și ușor, ușor s-a făcut trecerea asta în barca cealaltă. Uite, de antrenor. Asta, dacă îmi dai voie, mi-a ridicat mie așa puțin la fileu, că vorbeam puțin de mai devreme și de fotbal. Acolo sunt 11 jucători. Aș fi foarte curios, înaintea unei partide, antrenorul Cristi Hăldan de această dată sau Fane Demici, vorbești cu fiecare jucător, ai timp să explici fiecăruia din cei 15 ce are de făcut, cât durează acea ședință dacă facem cu toți jucătorii sau cum se întâmplă? Procesul ăsta este puțin mai lung, pentru că pregătirea unui meci începe deja de luni, de marți, când deja lași în urmă meciul pe care l-ai jucat în weekendul care a trecut și te focusezi deja pe adversar, cu video, cu fiecare jucător în parte, cu discuții individuale, cu fiecare grup care contează. De fapt, toți contează, dar sunt oameni pe care te bazezi mult mai mult în anumite faze și atunci fiecare trebuie să-și implementeze ceea ce vrei de la el. Și da, atunci, în ziua meciului, nu mai sunt atât de multe de făcut.
Fiecare știe ce are de făcut. Da, fiecare trebuie să știe ce are de făcut. Pe parcursul săptămânii microciclului de pregătire, tu ca antrenor ai concepția, știi ce vrei să joci și îți construiești planul de joc alături de echipă. Și stai liniștit la ora partidei de Ștefan Demi și Cristi Hăldan. Liniștit, nu stai, că trebuie să câștigi, că ai presiune. Și niciodată nu cred că este liniștit. Da. Bun, n-aș vrea să sar totuși peste o etapă, pentru că așa cum spuneați amândoi, da, erau atât de multe probleme și de accidentări și din toate direcțiile. Vreau să știu de la ambii invitați, o să încep cu Cristi de data aceasta, ca să facem așa un switch, ți-am luat-o înainte, Ionel, pe ziua de astăzi, așa, despre cea mai urâtă accidentare pe care am avut-o sau cea care a fost așa cumva strânit emoția cea mai puternică. Te referi la accidentarea mea sau ceea ce am văzut eu în carieră? Acum că sunt curioasă în ambele direcții, sinceră să fiu. În cariera mea, din fericire, am avut puține, poate și prin prisma postului pe care l-am jucat, am jucat foarte mult la juniori, am jucat centru, iar la seniori am jucat aripă. Aripă înseamnă un fel de atacant, viteza, cel care marchează. Viteza, și acolo eram oarecum mai ferit. Oricum, Rubiu de atunci nu se compară cu Rubiu din ziua de astăzi, pentru că acum este un sport de foarte, foarte mare impact și contact. Contact cu adversarul și contact cu solul. Dacă nu ești foarte bine pregătit, ce înseamnă pregătit? Înseamnă forță, viteză, în toate aspectele, nu ai ce să cauți pe teren, sunt riscuri foarte, foarte mari de accidentări și grave. Grave cu urmări grave. Ca și accidentări ale mele, cele mai grave, să zic, au fost comoțiile cerebrale, care au fost vreo 2 sau 3, una destul de gravă. Și aia am făcut-o la junior, nu la seniori. Și ce am văzut sunt cele care se pierde cunoștința, tot așa legat de comoție și de înghițitul limbei. Acolo... Da, ceva într-o zonă destul de urâtă. În schimb, fracturi deschise, fracturi astea le-am văzut și nu e un lucru plăcut. Îmi imaginez că de atât de multe ori, fiind destul de vizibile, cred că erați pregătit să dați și primul ajutor. Cu siguranță, mereu ne-am implicat dacă a fost cazul, cărat, luat, dus, pentru că acolo, chiar dacă suntem adversarii, există un respect deosebit. Chiar și după și trebuie să știi unde, scuză-mă, Fane, trebuie să știi unde să te oprești, pentru că sunt accidentări în care dacă intervii și nu știi să intervii sau alte probleme. Complici. Și atunci noi în permanență avem... Da, uite, Cristi, da, am înțeles să refac eu puțin terenul pierdut și să mă adresez eu acum lui Fane. Cristi, pe aripă acolo m-ai ferit, Fane, de accidentări, dar acolo la postul tău, în bătaia puștii acolo, Da. Momente în care când te ridicai din grămadă ordonată vedeai stele verzi și cine a jucat știe ce spun. Sunt accidentări dure, din păcate s-au lăsat și cu fracturi de coloană de-a lungul timpului. M-a ferit Dumnezeu și mulțumesc în fiecare zi. Am și eu și degete rupte, și coaste, și capete sparte, și o ruptură de ligamente, dar una peste alta... A fost bine. Sportul egal sănătate. Corect, așa este. Bun, și în momentul de față, Clubul Sportiv Dinamo excelează la foarte multe secții, cu siguranță, și nu este străin atât de lumea noastră media, cât și de cei care sunt admiratori ai sportului. Dar vreau să știu cum stăm din punctul acesta de vedere la rugby. Cum avem o bază de selecție în momentul de față? Mai vin copiii la acest sport? La fel cum veneau într-o perioadă, sau e încurajator totuși numărul lor? Destul de greu, pentru că întâmpinăm dificultăți, în special din partea școlilor, din partea liceelor, mergi, prezinți, faci tot felul de flyere, sună părinții, sunt mii de întrebări. Dar dacă plouă, intrăm în sală? Nu intrăm în sală, că de asta jucăm rugby. Așa ne făceam badminton, să mă ierte colegii de la badminton, că n-am nicio legătură. Dar cu toate astea, antrenorii noștri de la centru de copii și juniori au niște rezultate bune și este remarcabilă munca lor și răbdarea pe care o au ca să convingă sutele de părinți să aducă totuși copiii către rugby. Avem undeva la 160 de copii pentru grupele pe care le deținem la centru de copii, cu rezultate bune. Este un număr impresionant, nu-i așa, da, Ionel? Da, în multe discipline chiar nu găsești acest număr de copii, dar aici cred că intervine o altă problemă pe care o abordăm acum cu Cristi Hăldană. Din păcate, Cristi, nu la nivel de Superliga, sunt puține echipe.
Da, este și atunci sunt și puțini jucători care ajung din rândul celor care aspiră la un statut mai bun să facă parte din grupările respective, care mută semnificativ aducând jucători puternici, consacrați, nu? Este adevărat, numărul din Superliga este foarte, foarte redus, dar rugby este un sport foarte costisitor și implică foarte, foarte mulți, foarte mulți bani. Și atunci lucrurile se restrâng. Când nu ai bani, nu ai nici prea multe opțiuni. Sunt foarte mulți jucători talentați la noi în țară și mă refer la copii talentați și copii care vor să joace rugby, dar problema este, cea mai mare problema lor este momentul când trec la senior să joace. Este o discrepanță mare și un pas uriaș pe care copiii de 18-19 ani nu-l pot face. Nu pot face față unui meci de Superliga la momentul respectiv, pentru că sunt foarte mulți jucători din străini, importăm foarte mulți jucători, e și cazul și al nostru, care sunt profesioniști, care vin cu altă mentalitate, vin cu totul și cu totul focusați pe rugby. Și atunci un jucător român care nu poți să-l arunci în luptă într-un meci de o anvergură de Superliga. Este foarte crud și îl expui. Și atunci va trebui să stea în ghilimele într-o anticameră, să zicem, sau îl împrumuți undeva, la o echipă undeva, din divizia națională? Din divizia secundă, dar nu poate face față să joace într-un meci, da, să joace într-un meci de Superliga. Cu toate acestea, îmi dau seama, deși competiția aia este la un nivel destul de înalt, avem o viziune pozitivă în ceea ce înseamnă evoluția rugby-ului acum sau poate lucrurile ar trebui îmbunătățite pe aici, pe acolo? Știu că se vorbea foarte des despre lipsa infrastructurii în țară, mai ales, pentru că poate aici în București suntem privilegiați din anumite puncte de vedere, dar din păcate în țară sunt destul de puțini cei care beneficiază de o infrastructură corectă din acest punct de vedere. Să fac eforturi deosebite pentru a aduce copiii către rugby, pentru a dezvolta terenurile de joacă acestei infrastructuri despre care vorbim, pentru a se mări numărul de echipe din DNS și din Superliga și de a aduce cât mai mulți factori și oameni cu bani către rugby. Pentru că, așa cum știți, nu știu dacă știți, Federația Internațională dă către țările din Est o sumă importantă de bani tocmai pentru dezvoltarea rugby-ului la nivel de copii și juniori. Deci există o susținere. Există o susținere pentru ca acest sport să se dezvolte. Da, pe de altă parte, Cristi, revenim puțin la acest aspect al tinerilor jucători. Ei pătrund destul de greu. Se vorbește de performanță la echipele puține, dar importante, care sunt acum în Superliga și noi ne întoarcem asta la echipa națională. Pentru că dacă acești tineri jucători nu cresc și nu pot evolua, de unde luăm tricolorii care reprezintă țara? Da, este adevărat, dar acum avem și, probabil că în strategia Federației Române de Rugby au inclus și eligibilitatea jucătorilor străini. Ca și celelalte țări. Ca și celelalte țări, nu numai noi. Adică ne mai putem lega până când apar și jucători români, deși sunt jucători români cu reale calități și sunt în anturajul echipei naționale, participă la echipele naționale, fie că sunt de la 8, 19, 20, 23, deci sunt jucători, dar încet, încet îi creștem pe lângă jucătorii străini pentru că au ce învăța. Sunt jucători profesioniști, așa cum am spus, sunt jucători profesioniști, jucători de la care ai ce învăța. Bun, suntem încă în prima lună din acest an și vreau să ajung să vorbim și de obiective, dar m-ar interesa totuși, pentru că sunteți prima dată la noi, să vedem cum a fost și anul 2021, excluzând toată situația și tot contextul pandemiei, Cristi, pentru tine în primul rând în carieră. Și ulterior vorbim și de obiective la Clubul Sportiv Dinamo București. Eu poate am să vă surprind un pic. Am făcut o pauză de un an de zile, anul trecut, am făcut o pauză de rugby. Am activat tot în cadrul clubului Dinamo București, am pus umărul la înființarea Academiei de Fotbal în calitate de instructor. Am vrut să fac și altceva, să ies un pic, să-mi iau o pauză, să văd dacă pot face și altceva.
Și iar cumperi lucrurile până acum. L-a lăsat pe fane singur. Da, e adevărat. L-a lăsat pe fane singur pentru un singur an. Pentru că începând de acum sunt din nou la secția de rugby. Fac ce-mi place și o să fac cu asta, o să fac cu mare pasiune și exact cum am făcut-o ca și până acum. Și cu mare entuziasm. Dar despre toate treburile astea o să vă spună fane mai mult, pentru că anul trecut am lipsit un pic, adică nu am lipsit definitiv. Am fost prezent la meciuri, am fost în contact în permanență, dar... Și o semi-reorientare, așa, din punctul acesta de vedere. Dar a fost o experiență plăcută, mă gândesc, interesantă, nu-i așa? Sigur, a fost o experiență din care am de învățat, am lucrat într-o lume în care nu am lucrat, o cunoșteam prin prisma tradiției familiei mele în sportul cu balonul oval, dar am întâlnit și acolo niște oameni deosebiți și sigur îmi va păstrez multe amintiri frumoase de anul trecut. Bun, în cazul acesta facem pas aici la noi. Nu știu ce să vă zic, dar abia aștept să vă anunț câștigătorii din seara aceasta de la Sport Arena Live. Este echilibrată lupta încă. O să vin cu ceva pe final. Cu siguranță poate de balanța. De Namaier, nu-i așa? Lăsați că mai. O să te surprind eu cu rezultatul, da, din punctul acesta de vedere. Bun. Cum a fost anul 2021 pentru Clubul Sportiv Dinamo în secția rugby? Un an greu. Cred că pentru multe discipline sportive a fost un an greu, având în vedere că ne-am confruntat cu tot felul de probleme și știm cu toții prin ce am trecut cu acest COVID. Un an în care am muncit foarte mult și un an care s-a încheiat cu un trofeu după o pauză de mulți ani pentru noi. Un trofeu bine meritat, zic eu, fără să fiu lipsit de modestie, pentru că ne-am implicat cu sufletul în tot ce am făcut. Și la final de sezon, o bucurie pe care o așteptam de mulți ani. Mai câștigasem un loc 3 la Cupa României, un loc 3 la Cupa Regelui, dar era o pauză de trofee la campionatul, la Superliga, la campionate. A venit și Cristi acum, Ștefan, pare să fie mai ușor să vă păstrați, dacă nu mai mult. Ne păstrăm cu siguranță și tindem la mai mult. S-a întors și Cristi Hăldan. Cu siguranță tindem la mai mult, pentru că avem continuitate, avem susținere și vrem din ce în ce mai mult. Deci ne rezervăm acum ultimele minute să vorbim despre obiectivele Clubului Sportiv Dinamo București. Care ar fi acestea pe anul care doar ce a început acum? Rapid. Păi, având în vedere faptul că am păstrat în proporție de 90% toți componenții secției de rugby, am întărit și staff-ul cu venirea lui Cristi Hăldan. Avem și buget pentru anul în curs, deci cu siguranță ne dorim din tot sufletul să ne batem la primele două locuri. Ia uzi, Ionel, și noi tot la, noi la primul loc aici, că dacă suntem doar noi două echipe și ieșim pe locul 3, nu știu ce am făcut. Adversarii sunt puternici, Cristi Hăldan, dar Dinamo, cu invitații noștri aici în prim plan, are argumente să strice puțin socoterile celor de pe la Baia Mare, care înțeleg eu că sunt cam cei mai tari în momentul ăsta. Da, e adevărat, Baia Mare domină. Baia Mare și alături și de Timișoara au dominat ultimii, cred că, 10 ani ai rugby românesc, competiția internă. Provincia Cristi Hăldan. Da, și pentru mine, ca să concluzionez așa ce l-a întrebat, să parafrazez ultima întrebare, e simplă treaba. Atunci când au luat locul 3, Fane a venit la mine și mi-a dat din dragoste pentru prietenia pe care ne leagă de atâția ani, a venit și mi-a dat și mie medalia de bronz. Nu am făcut absolut nimic pentru medalia asta și i-am promis, știe foarte bine lângă mine, că mă voi întoarce și m-am întors foarte repede și o să fac schimb cu o altă medalie, cu o altă culoare. Asta este speranța, bag eu de seamă aici, Ionel, în stânga noastră, că medalia de bronz a fost așa de acomodare și tindem către locurile celelalte. Deci îmi pare rău, dar cei de la Baia Mare, dacă ne aud aici de la București, cred că punem probleme anul acesta. O viață grea anul ăsta. Da, eu așa zic. Invitații noștri. Da, sperăm să fie o competiție corectă și cine e mai bun să câștige, pentru că ăsta este standardul rugby. Da, domnilor, reprezentați de seamă de la Dinamo, secția de rugby, dar aș avea o curiozitate. Ștefan, de ce băiatul face fotbal? Fundașul stânga, Alin Demici, talentat, spun oamenii așa care se pricep. De asemenea și Hăldan Junior, nu? Care a bătut și bate în continuare la porțile afirmării. Iată că cei doi vin din spate, dar la fotbal. Păi, deși a crescut în
anturajul rugby-ului, secției de rugby de la Dinamo, încă de la 2 ani. Știe foarte bine regulile, mânuiește foarte bine balonul, ba din contra, lovește destul de bine cu piciorul. Nu s-a apropiat atât de mult de rugby încât să-l și practice. A ales fotbalul, a mai încercat vreo 2 discipline, din păcate nu s-a ales nimic. Este la fotbal, nu a confirmat încă, are 2 sezoane pe la Liga 3, vreo 16 meciuri pe la Liga 2. E așteptăm, acolo, bate la porția, da, așteptăm să vedem dacă sare înspre performanță. Ce facem cu Hăldan Junior? Bă, la mine lucrurile asta e un off pentru amândoi și noi suntem... Da, la mine lucrurile au fost destul de tranșante. Din prima, băiatului meu nu i-a plăcut sportul pe care l-am făcut eu, deși a venit de câteva ori, a fost foarte franc și mi-a spus, am apreciat și am respectat treaba asta. S-a îndreptat singur către fotbal, nu l-a obligat nimeni, a fost doar decizia lui. Mai departe, dacă va confirma, este pur și simplu... treaba lui, de acum încolo e băiat mare și știe ce are de făcut și targetul lui. Dar mă gândesc că ambii găsesc foarte multă susținere din partea familiilor. Sport să facă, pentru că, din păcate, acum rar mai deslipești un copil sau un tânăr de tabletă, de calculator. Și așa, cu... Duceți meciuri grele. Cu cât stă la sport, cu tot trece prin calculator sau prin laptop să mai joace sau să mai... Ce să facem? Să sperăm asta că... generație. Deci, Ștefan, dacă nu ai voie, poate urmărește niște meciuri internaționale, poate vede pe postul lui cam ce face un jucător consacrat, nu, Cristi? De ce nu și asta? Sunt niște jocuri de împușcături pe acolo, că se aude tot felul de... Antrenează strategia, nu-i așa? Noi ținem cu cei mai mici, exact, cu juniorii, să aibă parte de susținere, dar cu toate astea, ai spus mai devreme că este un off acesta. Ar fi fost de preferat să urmeze tot rugby? Da, aș fi fost mândru. Sunt mândru oricum de el. Mi-aș fi dorit să practice rugby și să facă performanțele mele, cel puțin. Dar îmi doresc, dacă el a ales calea asta cu fotbalul, să demonstreze că poate să facă performanță și în acest sport și să ne facă mândri pe toți. Dar tații sunt convinsă, Ionel, că totuși cu toată munca, cu toate antrenamentele, eu cred că trag cu ochiul și la meciurile de fotbal ale pușilor și cred că cel mai aspru critic, nu e așa, părintele? Facem niște călătorii peste tot. Am făcut țara lung și în lat, adică... Cristi, asemenea, presupun. Evident. Da, dar cea mai exigentă este mama, adică soția. Eu sunt mai mult aplecat către rugby și fiind și antrenor știu să mă opresc undeva cu critica. Da. În schimb, soția și tataie sunt adevărați antrenori. Da, apropo de asta, chiar a picat foarte bine, pentru că avem noi la FC Voluntari antrenorul și a dus și băiatul, fotbalist de certă perspectivă. Și spuneau dânsii că mama nu mai este supărată, că se întâlneau. Unul era antrenor la o echipă, celălalt jucător la alta și cineva trebuia să fie supărat. Acum suntem amândoi aici și gata, mama e cea mai mulțumită. Iar de câștigăm, sperim împreună. Da, exact. Bun, deci pe această cale aș dori să lansez invitațiilor noștri și o altă invitație la emisiunea noastră care despre povești de familie, de campioni în întreaga familie și poate combinăm într-un fel și părinții și copiii. Mai să studio, aflăm, pentru că eu sunt curioasă să aflu și de la junior câteva păreri. Dragilor, mulțumesc tare mult că ați fost alături de noi în seara aceasta, dar ce să vedeți, la noi timpul e scurt, știți poezia, aici s-au terminat cele 50 de minute, dar să știți că mâine avem o surpriză specială, rămâneți aproape cu Metropola TV și Sport Total FM. O seară plăcută tuturor!